10 milioane de euro. Face un mare compromis. Nu știu, zic așa o sumă de asta, să vină unul să zică, frății, ia de aici banii ăștia să faci un compromis, să faci... Să cânti cu Moga. Chescu sau cu Moga, nu știu, zic. O să-mi bag pula în Chescu într-o zi. Asta ca ceva așa. Mă piși pe el și îl bat când vrea mușchiul lui. Nu-și face cu Moga o piesă în momentul când o să vreau o pizdă pe refrenul. Chescu e pizda mea, ca să se știe. Ești mare rapper, dar mai e ceva în plus. Te comporți exact ca pizda din strofa de mai sus. În ritmul nostru și foarte bine. O piesă nouă? O piesă nouă. Cum e cu... 20 cm grup. Cum e cu Guess Who? Ce s-a întâmplat? Iar mă trec de pizda aia, te rog frumos, lasă-mă în brațe. First off, fuck your bitch in the click you claim. West side, when we ride, come equipped with game. You claim to be a player, but I fucked you. S-au găsit droguri la tine acasă? Se făceau petreceri la casa de la Breaza, acolo unde se pare că se consumau și droguri. Aveați stupefiante în casă la noastră? De ce zâmbiți? De ce zâmbiți? Dați-ne voi, haide. Stai față de prost. Am comis-o din nou, boxele să sară